Ce, stai? A început filmarea? În fine, eu sunt un Steve aici pe lumea mea de survival. Știu să joc survival. Sunt cel mai bun, am bătut odată un zombie. Mamă, GG10 am dat. Din câte știți, zombii sunt foarte buni la PvP. Ăia dacă au sabie, mamă, ce le fac. Dar în fine, astăzi noi o să vânăm un animal sau altceva împreună cu Georgica al nostru, știți? Așa l-am poreclit. Și aici avem Quack Helmet, Dadon Chestplate, Fwetty Puț chestie și niște Iron Legging. Iron Legging se punea pe ăsta, pe piept parcă, dar văd că nu pot. Așa că o să încercăm cu pantofiorii. Le-am luat ieri de la de la firma Nike și zic că sunt foarte bune, dar trebuie să-i pun pe cap. A zis că ăia de acolo au zis că că trebuie să-i pun pe cap. Cred că m-au păcălit. În fine. Am auzit ceva. Ce e ăla? Ce e ăla? N-am mai dat niciodată de ce chestie de aia. Ce e aia? Ce e aia? Ce e aia? A dispărut. Da, noi suntem un stil. Ajutor, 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 Marian, trebuie să-l sun pe Marian, trebuie să fac ceva, să-i zic să intre pe server. Ajutor, sunt un Steve neajutorat care nu știe să facă un crafting table. Hai că trebuie să prindem un pic de curaj. Hai, bă. Ce caută ăla acolo? Spider, avem nevoie. Dă-i. Mă bate Spider-ul. Nu-l nimeresc. Era aproape. Data viitoare. Așa. Și da, suntem pe lumea noastră. Uite oaia. Păi ea! Am omorât oaia! Dar de ce nu mi-a dat nimic? Stai, ce? Bă, nu e corect. Noi suntem un Steve. Sper să nu mai vină nimeni să mă bată acum, că am omorât oaia aia, era să mă bată. Mă întreb ce se întâmplă dacă cad aici. Poate să prăjesc cartofii. Ia să vedem. Nu s-au prăjit. Fiera, trebuie să îi prăjesc eu cumva. Cred că știu. Aici, în apă, dacă arunc unul câte unul, uitați. Cred că se va prăji până mâine. Hai să lăsăm aici. Că apa e cea mai urâtă chestie care s-a inventat pe planetă. Și din câte știu eu m-am născut de 2 zile. Cine e ăsta? E propriu VP, asta mă bate, că n-am viață. S-ar putea să mai aibă și timp. Stai că te bate eu. Cine e ăsta? Bă, mai e încă unul. Ajutor. Cineva vrea să se bată joc de mine. Ajutor. Găină, mă ajuți? Am încredere în tine. Nu știu, hai să continuăm. Ce? Stai. Sunt un prieten. Sunt pașnic. E pașnic omul ăsta. Ia uitați-l. Da! Haide!
Noi o să ne facem o casă din dirt. Ai hack de spargi așa de repede, nu? Zi, ai hack de spargi așa de repede? Ah, nu! Oh, trădătorule! Ai fost trădător! Nu trebuie să mai avem încredere în Steve de acum. Dar hai să ne facem noi căsuța. Cine e ăsta? Gigel! Ăsta e Gigel. Te bat, Gigele? Ahaha! Te-am bătut! Gigel îți dai! Oh my god, oh my god! Trebuie să ne facem casă! Cine? E porcul pig din desene! Pleacă! Că eu îmi fac casa acum, Gigel, stai așa. Da, e lag, cred că e lag, da. Am internetul prost. Sau e Gigel de vine. Gata, ei. Gigel mai supărat, știi ceva? Aici mi-o fac, gata. Lasă-mă, Gigel! Și da, cred că aici ar trebui să oprim acest episod, deoarece nu mai știu ce să mai fac, că mi-am făcut casă din dirt, că mi-am făcut casă din dirt, uitați, ce ai, mă? Eu voi, pleacă! Eu voi închide aici. Aha, l-am bătut pe negoe. Ah, mă urmărește, nu pot să fug. Și da, cred că aici ar trebui să oprim episodul. Că deja nu mai știu ce să mai fac. Deci, cred că cam atât a fost și cu episodul de azi. Dacă mai vreți like-uri, dacă mai vreți like-uri în continuare, nu uitați să ne dați video-uri. Eu am fost Steve, ne vedem data viitoare. Am oprit filmarea asta. Am oprit filmarea, nu? Nu. Am oprit filmarea? Nu, că o să mai apare, nu. Pa!